La capătul lumii, acolo unde stânca se prăbușește în Atlantic și soarele pare să se stingă în apă, acolo stau de veche un far și o fortăreață care au schimbat istoria Europei. Astăzi am să vă arăt Sagres și capul São Vicente, locul unde curajul, superstițiile și știința mării s-au întâlnit ca să împingă Europa dincolo de orizont. Rămâi până la final și o să-ți arăt un semn misterios tăiat în piatră, despre care unii cred că e o busolă uriașă, iar alții ceva mult mai vechi. Bun venit la Sagres, în Portugalia. Localnicii îi spun uneori capătul lumii, nu pentru că ar fi ultimul punct de pe hartă, ci pentru că așa se simte, capătul uscatului. Faleza e înaltă, ca o lamă de calcar și gresii, roasă de furtuni. În dreapta, ca capul São Vicente, cu farul său, care noaptea taie întunericul oceanului, iar în stânga, fortaleța de Sagres, o fortificație care a ținut piept piraților, vânturilor și timpului. Pornind din Lagos, unde eram cazați, parcurgem distanța de circa 30 de kilometri într-un timp de aproximativ 40 de minute și ajungem la fortaleța de Sagres. Nu știu dacă se vede pe cameră, în față sunt zeci de campere. Fortaleța de Sagres. De la distanță pare un zid simplu, o linie tăiată între pământ și cer. Dar după ce treci poarta, intri într-o poveste veche de 600 de ani. Europa începe aici. Și-au descoperit-o mulți alți turiști urmă noi. Uite câtă coadă. Sperăm să meargă repede. În față se vede Ponta de São Vicente, cel mai sud-vestic punct al Europei. Wow! Uite ce fain se vede! Fortăreața, da, e foarte mare. E și un far. Acolo în capăt, clădirile sunt renovate, sunt expoziții și magazine. Au salvat câteva tumuri, de cât sunt de ruginite, sunt vechi, chiar par să fie autentice. Și o capelă. Prima structură militară de aici este legată de Infante Dom Henrique sau Enric Navigatorul, prințul care a împins Portugalia spre Marea Deschisă în secolul al XV-lea. Aici, la depostul vânturilor, s-au trasat rute, s-au desenat hărți, s-au ascultat povești de la marinarii întorși din depărtări și s-au primit noutăți despre coastele și insulele pe care Europa încă nici nu le bănuia. Fortul pe care îl vedem astăzi a fost refăcut de mai multe ori, mai ales după marele cutremur din 1755, care a afectat întreaga regiune. Planul e unul sobru, aproape auster, cu o incintă triunghiulară care mușcă din promontoriu. Nu este genul de fort baroc cu ornamente, e simplu doar o unealtă, un scut în bătaia vântului. Te uiți spre deschidere și înțelegi, apă peste tot. Și totuși, de aici oamenii au pornit către necunoscut. Poate ai auzit de școala de navigatori din Sagres. E un fel de academie secretă a marilor descoperitori. Istoricii spun astăzi că nu era o școală în sensul modern, cu catalog și orar, ci mai degrabă un fel de hub, un nucleu de meșteri, cartografi, astronomi, piloți, marinari, toți aduși la oaltă de viziunea lui Enric Navigatorul.
Portugalia fusese ocupată de maguri în secolul 8 și abia în secolul al XIII-lea a fost recucerită de portughezi. Și acest lucru a însemnat și deschiderea perioadei de explorări navale pentru Portugalia. Primul rege al Portugaliei, Afonso Henrique, a cumpărat reliefele Sfântului Vicențiu, care a trăit în secolul al VIII-lea, când Portugalia fusese ocupată de arabi. Iar Infante Henrique a folosit portul de la Sagres pentru a deschide pentru portughezi o perioadă de control al navigației pe Atlantic și Mediterana. I have a view on this side. Is it still on? În urmă cu aproape 600 de ani, aici la Sagres se întâmplau lucruri nemai întâlnite. Era un laborator gigant al mării și se adunau cunoștințe de la mauri, italieni, evrei, portughezi și se puneau cap la cap instrumente. Ei au inventat pentru prima dată astrolabul, quadrantul, compasul marin și regulile legate de maree. Din amestecul acesta s-a născut arta navigației spre oceanul deschis. În interiorul fortului găsești Igreja de Nossa Senhora de Graça, o capelă mică albă dedicată Sfintei Fecioare, ridicată pe locul unei vechi mănăstiri franciscane. Marinarilor li se binecuvântau plecările aici. Unii se întorceau cu mirodenii, alții nu se mai întorceau deloc. E ceva pantă. 45 de grade, mai bine. Și v-am promis de la început un semn misterios tăiat în piatră. Încă nu vi-l arăt. Mai întâi trebuie să înțelegem de ce ar fi contat o busolă uriașă aici în bătaia vânturilor. Dar era mică santinela asta, frate. Da, e micuț și acum. Aici e bombată. E ceva spațiu deasupra capului. Da, nu-i bătea soarele. Acum, promisiunea de la început. În curtea fortaleței din Sagres, pe sol, veți găsi un cerc uriaș din pietre. Este roza vânturilor. Poate ai văzut-o în poze. În realitate te lovește scara. Unii spun o busolă gigantică, un marcaj pentru instruirea navigatorilor. Alții cred că e chiar mai veche, un fel de calendar sau poate dispozitiv pentru a observa poziția soarelui și a vânturilor. Adevărul? Poate un pic din toate acestea. Aici am întâlnit două doamne din Republica Moldova, Tatiana și Viorica.
și am intrat în vorbă cu ele. Că dacă e bine aici de locuit. Da, păi vremea văd că este superbă și frumos și lumea e liniștită. E mai liniștită, dar chiar și din punct de vedere că a șofatului sunt mai atenți și e ușor ca să poți te orientezi Da. semnele circulație. Da, și Nu tocmai. există frică. La Moldova, Da, cred că e ca în România. am fost prin București, Gura Humorului, Suceava. Am fost în regiunea. Acum unde locuiți? Noi stăm în Belgia. Da, cam așa ceva. În Belgia deja e gri de o lună și o să mai fie gri că chiar dacă nu plouă în fiecare zi, cerul e acoperit și nu prea vedem soarele. Au fost și mai mult de 3 luni când n-a ieșit soarele aproape deloc. Că aici așa e. Acum plouă și acum mai soare. Așa este, într-adăvăr. Mai avem de lucru la asta, că mai avem de plătit rate la bănci și ceva. Dar o veni și un moment când ne-am putea bucura mai mult de soare și de vacanțe. Deocamdată evadăm și noi câte o săptămână, 2, cum putem. Am fost la Benagiu, am fost ieri. Da, am fost foarte frumos. Și mâine avem de gând să mergem cu mașina, să ne oprim din loc în loc, să le vedem și de pe mal ce am văzut de pe apă. Da, a fost foarte frumos. Superb. E bine, ne bucurăm și noi măcar de lângă prieteni cum stăm. Păi da, sigur. Pentru că odată cu vizita noastră și mai planifică bine timpul și vacanța ca să viziteze și ei. La ocean, la plajă, nu merg cu ani, nu merg. Doar când vin oaspeți. Da. Eu lucram pe malul oceanului și eu vedeam fiecare zi oceanul. Răsăritul soarelui și deja după masă, obosită de muncă, deja nu mi-era... Dar nu era bronzată. Nicăieri. Păi da, dacă... Și pătar fără și bote. Păi cam așa e, nu? Bine, mi-a făcut plăcere, dar... Și nouă ne-a făcut mare plăcere. Să aveți o călătorie bună. O zi frumoasă. Mulțumim la fel. Se vede pe cameră câte campere sunt. În câteva zile în Portugalia am văzut sute de campere. E paradisul camperiștilor. Trecuse de ora prânzului, așa că ne-am oprit să luăm masa. Așa. Școala de surferi. Ce faină e planta asta, superbă. Am venit să luăm prânzul la restaurant Pedra do Gigante din Sagres. Adică prețurile sunt destul de bune, nu? Noi mergem pe Cataplana de pește și marisco. Ok. Wow. Obrigada. Obrigado. Mamma mia, ce camperiști. Uite, cetate și ceva. Da, e o fortificație. Fortificație. Așa, mergem acolo. Mergem la Cabo sau Vicente. Și soarele e în ochii noștri. Uite aici. Ai pus bidonul. Dar pus bidonul, da, ca să nu poți să oprești. Toate gigelele.
care voiam eu să-l iau de Madeira. Mă așteaptă și aici. Capul São Vicente, cel mai sud-vestic punct al Europei, numit și Promontoriu Sacro de către romani. Aici, în lumea antică, se spunea că soarele se scufundă și se stinge în ocean cu un fâsâit. Chiar dacă știm că sună poetic, când vezi discul roșu coborând pe linia Atlanticului, înțelegi de ce legenda a rezistat. Legenda Sfântului Vicențiu sau São Vicente spune că moaștele lui au fost aduse pe coastă păzite de corbi. Când au fost mutate la Lisabona, în secolul al XII-lea, corbii au însoțit cortegiul și de aceea pe stema Lisabonei vezi o corabie flancată de corbi. În trecut, aici a existat o mică mănăstire dedicată Sfântului Vicențiu. Dar cutremurul din 1755 și furtunile au șters aproape tot, lăsând farul și stânca să țină loc de sanctuar. Farul de la São Vicente este printre cele mai puternice din Europa și ghidează navele pe o coastă nemiloasă. În nopțile limpezi, fascicolul care taie Atlanticul se vede de la mare distanță și ghidează navele către o destinație sigură. Toamna, Promontoriu este unul dintre cele mai bune locuri din Portugalia pentru a urmări migrația păsărilor, mai ales răpitoare. Agvile, șoimi și chiar vulturi planează pe curenții calzi ai falezei. São Vicente se consideră capătul lumii, dar nu al Europei. Este capătul sud-vestic al Portugaliei continentale. Însă punctul cel mai vestic al Europei este Cabo da Roca, lângă Lisabona. Și mulți le confundă. Capătul lumii nu este un loc, ci este o stare. Și aici înveți 3 lucruri. Curaj să pleci, cum au plecat navigatorii acum sute de ani, liniște, să respiri și să te regăsești, și o direcție să continui. De ce să vii până aici, la capătul lumii? Pentru apusuri care nu seamănă cu nimic altceva și pentru liniștea rarefiată dintre 2 rafale de vânt. Kilometru 00. De aici începe Europa. Biciclește și ei de aici pornesc călătoriile. Salvează clipul pentru când ai nevoie de un mini reset și dă-l mai departe cuiva care merită un orizont nou. Ne vedem la următorul capăt. Până atunci, gândim pupa și privirea la orizont. Și dacă povestea de la capătul lumii, de la Sagres și São Vicente, ți-a trezit busola interioară, atunci dă-ne un like, că-ți ia o secundă
și pe noi ne bucură. Apasă subscribe și activează clopoțelul pentru că urmează apusuri secrete și locuri care îți resetează harta mentală și lasă-ne un comentariu. Pe data viitoare, din minunatul sat Alvor. Mersi!